Bună seara, doamnelor și domnilor! Cred că este cel mai frumos cadou pentru Doamne astăzi, 2 martie, acest cântecel și acest cor care se numește Minisong și Vicențiu, Minisong cu Vicențiu. Cred că un cadou mai potrivit nu am fi găsit, așa un buchețel de magi. Minisong cu Vicențiu, rectificăm puțin. Este un album care se află deja pe piață. De anul trecut, se pare că să dăm albumul, dar cântecelul acesta frumos a fost, este inclus pe album? Este inclus pe album la piesa numărul 7. Bun, deci albumul este editat de... Roton Music. Nu, de când? De anul trecut. De anul trecut, dar este un cadou bun și valabil și în acest an de 1 martie pentru mămici, mai ales că este însoțit de această amprentă de autograful lor personal. Și o să-ți fur un pic microfonul, să întreb pe cei mai curajoși ce au făcut cadouri la mămici. Un singur băiețel, 2? O să trec așa printre voi. Ia spune tu, ce ai făcut cadou mămicii tale? Și prezintă-te, cum te cheamă? Răzvan. Răzvan, ești un curajos, așa. Spune. Această melodie și prezența ta aici în emisiune este un cadou frumos pentru mămica, da? Da. Dar pentru iubita, iubită? Nu? Ai mai multe? Toate de aici sunt prietenele tale, iubitele tale? Ia să vedem, voi ce ați făcut cadou mămicilor? Mămicii, pentru că sunteți gemene. Nu? Un desen frumos, o poezioară? Da. Ba da? O felicitare. O felicitare făcută de tine și tu? Tot o felicitare. Foarte frumos. Cine știe să ureze ceva frumos mămicii? V-ați gândit la 2 cuvinte frumoase sau la câteva versuri, o poezioară? Nu. Cântecul este cel mai bun mesaj din partea voastră. O să mai vorbim și mai încolo. Vicențiu, o să ne cânti și tu alături de ei? Da, dar nu mai știu exact care când îmi vine rândul. Vă hotărâți, m-am uitat pe prompter. Vă hotărâți. Vă mulțumim foarte mult și aș vrea așa să faceți o coloană de maci, să eliberăm puțin scena, ca să discutăm și cu cei de acasă care sunt norocoși câștigători, cu cei care joacă astăzi la loto. Până atunci voi vă gândiți care este următoarea piesă și poate știți să-mi recitați și mie 2 versuri sau să faceți o urare pentru mămicile de acasă. Cred că v-am spus bună seara, dacă nu vă spun, o fac acum cu întârziere. Astăzi, ca de obicei, extragere specială, cadouri de 1 martie pentru doamne, pentru domnișoare, pentru femeile care se vor considera norocoase, nu numai pentru că este 1 martie și pentru că vor primi cadouri de la soți, de la bărbații din casă, de la fii, ci pentru că, de ce nu, este o șansă în plus de câștig astăzi de 1 martie. Ca de fiecare dată se află alături de noi membrii Comisiei de Supraveghere constituită din reprezentanții instituțiilor responsabile de corectitudinea tragerilor, la care dumneavoastră sigur veți deveni câștigători. Și, evident, prezențele feminine vor aduce obiectivitatea și imparțialitatea și în ediția de astăzi. Ziua de 1 martie este recunoscută pe întreg mapamondul ca sărbătoarea internațională a femeii. Luna martie este prima luna primăverii, când toată natura renaște și razele soarelui încep să ne mângâie ușor. Pură coincidență sau nu, în această lună se sărbătorește pe lângă mărțișori și ziua femeii și a mamelor. Am tot discutat și cred că știți pe deplin. Astăzi femeia merită să fie cea mai importantă ființă din lume, cea mai importantă mamă și iubită, elemente fără de care întregul univers nu ar exista. Este bine să știți că și ziua mamei se sărbătorea încă de pe vremea zeilor din Olimp, când exista un festival dedicat mamei tuturor zeilor și zeităților pe nume Rea, în Grecia antică. În 1910, la Copenhaga, apare pentru prima dată ideea zilei femeii, când se sărbătorea mișcarea femeilor pentru egalitate în drepturi și egalitate de șansă. Iar 7 ani mai târziu se naște și ziua de 8 martie, cu prilejul grevei muncitoarelor din Sankt Petersburg. Ziua femeilor a fost recunoscută ca sărbătoare internațională de-abia în 1977, devenind o tradiție în majoritatea țărilor din Europa și în SUA. Iar astăzi noi suntem gata să sărbătorim ce mai ales că în luna februarie, așa ca o avantpremieră, Loteria Română a acordat peste 568.531 de câștiguri în valoare totală de 10 milioane de euro. Și sper din suflet ca astăzi câștigătorii să fie preponderent din rândul sexului frumos și deștept. Nu pot să vă urez decât mare noroc, să înceapă jocurile și nu o să mă acuzați voi, bărbaților, de imparțialitate. Doamnelor și domnilor, și în această zi de joi, bilele și urnele din platou au fost controlate de membrii Comisiei de Supraveghere, așa că nu-mi rămâne decât să vă urez mult succes!
Prima extragere se va face din intervalul 1-20. Vă reamintesc că la Joker, la categoria 1, avem un report în valoare de peste 4,7 milioane de lei. Așadar, a fost extras din intervalul 1-20 Jokerul 20. Mulțumim, Ionuț. Sper că nu ați uitat să vizitați site-ul nostru www.loto.ro, unde puteți găsi actualizate zilnic informații legate de regulamentele jocurilor dumneavoastră preferate, dar și amănunte privind evenimentele organizate de Loteria Română. Și dacă tot vorbim de jocuri preferate și câștiguri, să ne reîntoarcem acum la Ionuț. Să urmărim acum și cea de-a doua extragere Joker, de această dată din intervalul 1-45. Primul număr câștigător este 14. Cel de-al doilea număr câștigător extras este 40. A fost extras și cel de-al treilea număr câștigător. Acesta este 25. ...20 este cel de-al patrulea număr câștigător. Și ultimul număr, cel de-al cincilea, este 9. Repetăm numerele câștigătoare la extragerea 5 din 45 a jocului Joker de astăzi. 14, 40, 25, 20 și 9. Mulțumim, Ionuț. M-am gândit așa și cred că primăvara, în special luna martie, este patronat așa de dragoste, de iubire, după cele două sărbători pe care le știm și de care am trecut. Dragostea considerată ca un fenomen care planează asupra noastră. Am putea să discutăm despre ea cu trupa Fenomenul, pe care îi invit. Sunt 5 băieți drăguți, dacă v-am numărat bine, Cătălin, tu să mă corectezi dacă greșesc. 5 băieți, 2, 4, 5. Și m-am gândit eu să ne vorbiți puțin, în primul rând despre voi, în al doilea rând despre luna martie, ce înseamnă pentru voi, despre ziua femeii, despre dragostea care planează asupra noastră și despre fenomenul care v-a adunat împreună. Să începem cu voi. Despre noi, Așa. vreau să le urez tuturor domnișoarelor și doamnelor. La mulți ani, bineînțeles. La mulți ani, da. Noi suntem trupa Fenomenon, o trupă de rock, dar nu mai suntem puștani, așa cum se zicea înainte. Acum suntem o trupă serioasă, profesionistă, cu... Fenomenul este de maturizare care va marca, să spunem. Să-mi prezinți colegii tăi așa pe rând. în spate. În primul rând, Andrei, formatorul trupei, care o să spună câteva cuvinte despre noi. Andrei este formatorul și pare cel mai mic de ani. Nu? Pare cel mai mic? Da? Nu. Pare, dar nu este, dar cel mai Eu mic sunt cel mai mare, Robert, basistul nostru, este cel mai mic. Așa. Îl avem și pe Alex Latobe și Asi. Care stă de aici separat sau vrei să fii mai aproape de mine? Foarte bine. Așa. Cum sărbătoriți voi acum această lună care este patronată de dragoste, împreună cu ziua femeii și a fost și Valentine's Day și dragobete, că sunteți și băieți, nu? Și fete? Nu am văzut niciuna cu voi. Că noi între noi suntem prieteni, dar și părinții noștri sunt foarte buni prieteni. De aceea în această seară ne vom întâlni cu toții la casa lui Andrei și vom sărbători împreună. Și va fi și un mic concert? Nu neapărat, poate o să le cântăm un mic la mulți ani, dar nu. Are legătură muzica voastră cu dragostea? Da, cum să nu? Dragoste, război, orice. În general, dragostea generează artă, muzică și de-aia v-am întrebat. Despre ce cântați voi și ai putea să vorbești puțin și despre prima piesă. Care e prima piesă? Care este prima piesă? Best Times of My Life. Hey. Cred că titlul spune totul. Așa, cele mai bune momente din viețile voastre ar trebui să le adunați la un loc și să ni le povestiți, începând din acest moment, în această piesă. Shining like the night.
star. A venit momentul în care vom afla numerele care aduc câștigurile la tragerea Noroc Plus de astăzi. Cifra unităților este 7. Cifra decilor este 6. Cifra sutelor este 2. Cifra miilor este 2. Cifra zecilor de mii este 8 și cifra sutelor de mii este 0. Așadar, numărul Noroc Plus de astăzi este 0, 8, 2, 2, 6 și 7. Mulțumim, Ionuț. Sigur, una, două din telespectatoarele noastre au avut noroc plus bani și se poate bucura și de noroc și de bani. Alături de mine, din nou Minisong, împreună cu Vicențiu. Ionuț. Silvia, am și eu o surpriză pentru câștigătoarele de astăzi, câteva versuri așa din sufletul nostru, partea masculină a echipei Lozul cel Mare. E ziua ta, măicuță, te așteaptă flori pe masă și un dar micuț te așteaptă când am să vin acasă. Foarte frumos, Chiar am Ionuț. pregătit să gemerele un moment dintre acesta. Da, pentru că mi-ați promis că o să faceți o declarație frumoasă mămicii voastre, care se uită acum la voi. Așa. Te iubesc, măicuța mea, pentru tot ce-mi dăruiești. Te iubesc, măicuța mea, așa cum ești. Foarte frumos. Cred că acasă, cei de acasă aplaudă din plin și au fost încă câteva picături de suflet alăturate celor pe care ni le-a strecurat Ionuț mai devreme. Vincențiu, trebuie să ai într-adevăr pasiune și dragoste ca să lucrezi alături de copii, ca să-ți dedici atât de mult timp copiilor. Ce te-a făcut pe tine să te alături grupului Minisong, pe care noi îl știm, un grup cu tradiție și cu istorie, cu experiență? Chiar vreau să aduc la cunoștință faptul că am preluat brandul de Minisong de la doamna Adina Mihalea, căreia îi mulțumim foarte mult pe această cale. Și este o pasiune, ce să vă zic, că probabil de data că mă moștenesc, între profesori de muzică. Și este foarte greu. Atenție, suntem atenți, da? Frământăm de energie. E foarte greu de lucrat cu copiii, de asta sunt... Te consumă nervos, energetic, nu, dar nu? Mă încarcă pozitiv de fiecare Te încarcă dată. pozitiv? Da, de fiecare dată. Până la urmă, balanța este echilibrată și tu dăruiești foarte mult, dar și primești foarte mult din partea lor. Da. Ai fi putut să faci îmi cer scuze, ne pot găsi pe www.minisong.vicenzo.ro pentru cei care își doresc să facă parte din grupul Minisong cu Vicenzo. Și... Pentru cei mici de acasă care se uită și își doresc să intre în acest grup, deci www.minisong.ro, da? O ultimă întrebare și trecem la cântat, că cei de aici au foarte multă energie și nu mai au răbdare. Vreau să întreb, ai fi putut să faci carieră singur și totuși ai ales să rămâi lângă acest grup și poate cariera nu este fulminantă, dar te dedici lui și... În mare parte a timpului meu mă consum alături de ei, dar vreau să spun că mă ocup și de cariera mea solo atât cât pot. Nu prea rămâne timp, dar ceea ce țin de petreceri private și Ia dă puțin microfonul. Ia zi-mi tu acum ce o să cântați, repede ce o să cântați. 7 voi. Și mai departe, și o vale adâncă? Acum nu mai aveți așa multă energie. Hai, succes, maxim! Shagga
lumea visat. Shagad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 ag
Stai, lupe, nu mă mânca, măi, să vină și mândra mea, măi. Laurică Leanu, ori pe mine, ori pe ea, măi. Laurică Leanu, mai bine pe soacă mea, măi. La datorie Silvii și sunt cu alte premii care pot ajunge la sărbătoritele noastre. Să vedem numerele câștigătoare. Primul număr câștigător este 39. Cel de-al doilea număr câștigător extras este 38. A fost extras și cel de-al treilea număr câștigător. Acesta este 15. ...34 este cel de-al patrulea număr câștigător. Cel de-al cincilea număr câștigător este 33. Și ultimul număr, cel de-al șaselea, este 26. Repetăm numerele câștigătoare la extragerea Loto 5 din 40 de astăzi. 39, 38, 15, 34, 33 și 26. Mulțumim, Ionuț. Nu știu dacă numai 5 sunt norocoși, dar cu siguranță 5 dintre cei de aici din platou sunt norocoși, pentru că doamnelor vă pot face dedicații muzicale astăzi și sunt cei de la Fenomenon care au venit din nou alături de mine. Ce înseamnă să fii rocker astăzi și ce înseamnă să fii rocker la vârsta voastră? Ei bine, conceptul ăsta s-a generalizat foarte tare în țara noastră. În general, sufletul unui rocker nu înseamnă numai muzică, ci și atitudinea lui. Și atitudinea nu înseamnă de, să zicem, distrugere sau, nu știu, împotriva societății, în niciun caz. Un rocker își manifestă neplăcerile sau, nu știu, tot ce... Starea este importantă. Exact, starea este importantă. Da, dar nu este stare de revoltă, nu? Nu, în niciun caz, nu. De multe ori se materializează prin muzică, dacă e de revoltă. Dar în niciun caz prin... O muzică energică. E o muzică explozivă, zice eu. Explozivă, da. Am înțeles. Păi, haideți Următoarea piesă se numește I Stand Alone. Face parte din albumul nostru Victims of Changes. Este o compoziție proprie? Da, toate sunt. Păi să simțim beat-ul, cum ne pătrunde și cum devenim foarte energice Asta este noi un beat astăzi de o martie. mult mai soft. Da, este mai lent, am înțeles. Alone I stand, I'm all out of bread, and I can take the pen to fill the page with all that I have found.
It always seemed I'm empty underneath, but beneath my sorrow, surely it remained a bit of soul. Only the strongest will survive by my side in this solitary life. I can't win this fight. Only the strongest will survive by my side in this solitary life. I can't win this fight. Another day, all the world seems far away. Any path I take, any road I make, it doesn't matter, but I believe that someday I'll be healed. I will make my will, I will break the spell that ruined this land. Only the strongest will survive by my side in this solitary life. Only the strongest will survive in this solitary life. 100 lives are wasted, 100 people restless. Why are people careless about what's happening in our world? 100 lives are wasted, 100 people restless. Why are people careless about what's happening in our world? Only the strongest will survive by my side in this solitary life. Only the strongest will survive in this solitary life. Only the strongest will survive in this solitary life. Only the strongest will survive in this solitary life. Too much hate, too much hope, too much trust. It all lead us from the top. I will not ignite. Too much hate, too much hope, too much trust. It all lead us from the top. I will not ignite. Too much hate, too much hope, too much trust. It all lead us from the top. I will not ignite. Too much hate, too much hope, too much trust. It all lead us from the top.
Urmează numerele care aduc câștigurile la tragerea Super Noroc de astăzi. Cifra unităților este 6. Cifra zecilor este 4. Cifra sutelor este 8. Cifra miilor este 6. Cifra zecilor de mii este 6. Și cifra sutelor de mii este 8. Așadar, numărul Super Noroc de astăzi este 8, 6, 6, 8, 4 și 6. Mulțumim, Ionuț. Cei de la Fenomenon sunt convinsă că v-au încărcat cu foarte multă energie, pentru că acest blues a fost, chiar dacă așa mai lent și nu foarte ritmat, dar explosiv din punct de vedere energetic. Și acum, dacă inima vă palpită foarte mult, doamnelor și domnișorilor, ar trebui să vă spun eu așa câteva rezultate de aici, de la noi, de la Loto, câteva succesuri care ar trebui să vă mai calmeze un pic. Duminica trecută au fost prezenți în platoul emisiunii Lozul cel Mare alți 3 jucători care și-au încercat norocul la bila de 100.000 de lei. Cea mai norocoasă a fost doamna Alina Păcuraru din Galați, care a câștigat 17.000 de lei, urmată de domnul Procop Malihin, tot din Galați, care a câștigat 7.000 de lei, și domnul Petre Negoiță din Râmnicu Vâlcea, care a câștigat 2.000 de lei. Băieți, ce părere aveți? Ce câștiguri mari avem noi aici? Fiecare săptămână avem suplimentări de câștiguri. Voi ați încercat să jucați vreodată la Loto? Părinții noștri. Noi încă nu am ajuns la... De ce nu aveți buletin? Da, avem buletin. Nu sunteți majori? Încă pentru nu că avem asta este o condiție de participare la spre joc. astfel de pasiune, ca să zicem așa. Și ați vrea să încercați vreo... Măcar dacă a spus cineva s-a ascuns acolo. Tu ești cel mai cu minte. Acum că ați venit aici, nu merită să vă încercați norocul să jucați? Ba da, din păcate nu avem bilet, să știm dacă... Bine, atunci o să ne încercăm noi norocul să fim încă o dată alături de voi și să ascultăm ultima voastră piesă din această seară. Single-ul nostru. Ok, succes, poftă, poftă. Mulțumim. Friendship holds the world together, just like one big family. Life means nothing without trust, or else we're turning into dust.
Mulțumim, fenomen. Eu vă aplaud și ați făcut dovada talentului vostru în această seară pentru prima oară la Lozul cel Mare. Așa cum mi-ați sugerat și voi, norocul nu este totul în viață și mai face omul și cu mâna lui, dar în continuare noi o să apelăm la noroc pentru că urmează extragerea noroc și celor de acasă baftă multă. Iar spre dumneavoastră vin acum numerele care aduc câștigurile la tragerea noroc de astăzi. Cifra unităților este 9. Cifra zecilor este 5. Cifra sutelor este 8. Cifra miilor este 9. Cifra zecilor de mii este 0. Cifra sutelor de mii este 6. Și în sfârșit cifra milioanelor este 9. Așadar, numărul noroc de astăzi este 9, 6, 0, 9, 8, 5 și 9. Mulțumim, Ionuț. Sunt convinsă că voi cei de acasă așteptați cu nerăbdare duminica pentru a vedea o nouă ediție a jocului Bila de 100.000 de lei. Cei 3 concurenți care s-au clasat pentru această duminică sunt Liviu Lang sau Lâng din Maramureș, mă scuzați dacă eu greșesc pentru că nu știu dacă este Lang sau Lâng, Claudiu Hinta din Covasna și Viorel Trincă din București. Fiecare dintre cei 3 a câștigat deja câte un premiu de 2000 de lei, condiția pentru a intra în posesia acestuia fiind prezentarea la cea de-a doua etapă a jocului, care va avea loc în cadrul emisiunii noastre Lozul cel Mare de duminică 11 martie. Și pentru că este momentul potrivit, acum trebuie să intre vedeta noastră, 6 din 49. Reportul la Loto 6 din 49 este în valoare de peste 7,9 milioane de lei. Mult noroc tuturor și să vedem care sunt cele 6 norocoase. Primul număr câștigător este 10. Cel de-al doilea număr câștigător extras este 9. A fost extras și cel de-al treilea număr câștigător. Acesta este 14. ...43 este cel de-al patrulea număr câștigător. Cel de-al cincilea număr câștigător este 25. Și ultimul număr, cel de-al șaselea, este 35. Repetăm numerele câștigătoare la extragerea Loto 6 din 49 de astăzi. 10, 9, 14, 43, 25 și 35. Mulțumim, Ionuț. Nu uitați, rezultatele le puteți vedea și accesând site-ul loto.ro și urmăriți jurnalul de știri de seară de la orele 20. Până duminică, când vă invit să jucați din nou și să fiți alături de Rina și Alex, rămâne să ne luăm la revedere așa cum am început, în ritmul muzicii. Încă o dată pentru la mulți că ani pentru în jurul ziua meu ta. iar s-au instalat niște măcușori foarte faini. Ce ne cântați? O să cântăm pe final melodia care sper eu că ne reprezintă, mini-song, se numește, imnul mini-song. Imnul mini-song, care este de când? De când datează? Nu, este compoziție, mă rog, care Este ne nou aparține, nou lin al mini-song, al grupului mini-song. Eu vă urez multă baftă, să faceți și videoclipuri, să veniți avem cu și un videoclipuri videoclip, la noi în avem și emisiune. un clip, dar a fost cam trist și nu se potrivea cu această zi. Noi vă așteptăm cu noutăți, cu albume noi, cu realizări, să câștigați și concurse, să fiți cei mai tari. Cei mai tari, oricum renumiți sunteți și noroc aveți pe din plin. Mulțumim și să jucați în continuare. Dacă nu jucați, nu câștigați. Multă baftă și pe duminică, întâlnirea cu voi, telespectatorii de acasă. La revedere!